Salut, sunt Delia, Head Barista și Head Roaster la Meron. O să trecem împreună prin metodele de preparare pentru acasă, ca să facem cea mai bună cafea cu ce avem. Mergem mai departe cu o metodă tradițională de cafea la ibric să facem împreună. La fel, cum v-am mai zis, nu este o rețetă standard neapărat universal valabilă, este felul în care abordez eu ibricul și cum îmi place mie să-l prepar. În lumea cafelei nu este alb sau negru, da sau nu, bine, pentru câteva chestii, gen ce cafea folosești și o macină mai fin sau mai mare, în extreme, dar în rest e o zonă de gri. Ce este foarte important? Este foarte important să avem materia primă bună și echipamentele care să ne ajute. Astăzi am un ibric de cupru care mă ajută să am un transfer de căldură foarte bun. Am cafea proaspăt prăjită, am o etiopie natural uscată. Pentru ibric, căutați natural uscate, super, super bune. Bine, merg și cele spălate cu un pic mai multă aciditate, dar natural uscatele merg foarte bine, merg parcă au fost gândite pentru ibric. O râșniță, ca să mă asigur că am cafeaua proaspăt măcinată. Și, bineînțeles, ce mă ajută pe mine întotdeauna ca să am constanță, prietenul meu cel mai bun din bucătărie, atât la cafea cât și la prăjituri, cântarul. Așa, cu ce începem? Începem cu măcinarea cafelei. În funcție de volumul pe care îl avem la ibric, putem să punem mai multă sau mai puțină cafea. Vă recomand să mergem cu 7 grame de cafea la 100 de grame de apă. Ibricul pe care l-am eu are o capacitate de 400 ml, ceea ce înseamnă că o să mă duc cu 28 de grame de cafea. Dacă te-ai întrebat vreodată pe băncile școlii la ce te ajută matematica, uite, să știi să calculezi câtă cafea ai nevoie de măcinat pentru a prepara un ibric. Ca și grad de măcinare pentru ibric, mergem pe maxim fin, ceea ce înseamnă că s-ar putea să fie un pic mai greu de măcinat. Așa că dacă ai pe cineva în casă, acum e momentul să apelezi la un pic de ajutor. Ce este încă un lucru important pentru ibric este să punem cafeaua împreună cu apa rece de la început. Știu că îi se spune și cafea turcească și este tradițională, dar ca fapt divers, ea a fost metoda originală ea este de fapt metoda originală din Yemen. Bineînțeles, Imperiul Otoman au preluat-o și le-a plăcut foarte mult, motiv pentru care a devenit foarte populară în Turcia. Odată cu pelerinajul la orașul sfânt, la Mecca, și cu transportul foarte mare de mărfuri, această cafea turcească a devenit un fel de statement în Turcia, cafea la ibric. Am pus apă rece, o să iau și o linguriță ca să amestec puțin. Deci 28 de grame de cafea, 400 de grame de apă rece și o punem pe flacără. Dacă ai o plită cu nisip acasă, și mai bine, nu-ți mai faci probleme cu flacăra dacă este prea mare. Nisipul te ajută să ai un transfer mult mai lent și constant. Ok, ce să facem acum? O să așteptăm. O să așteptăm să înceapă extracția, o să așteptăm să ajungă cafeaua noastră undeva în jur de 70 de grade. O să vedem cum se ridică partea de caimac deasupra. Sunt mai multe variante, putem să dăm această ridicare o dată de 2 ori, putem să dăm o singură dată, trebuie să experimentezi pe fiecare cafea și să vezi cum e. Pe cafeaua de astăzi o să o lăsăm de 2 ori să se ridice. După aceea, cafeaua la ibric, teoretic, după ce se prepară, se toarnă direct în ceșcuță, este o ceșcuță specială pentru cafeaua la ibric și se toarnă direct cu zaț, tot, continuă de se toarnă acolo. Ok, mie nu-mi place zațul respectiv. N-am nicio problemă, cui îi place, e ok, e varianta tradițională. Mie îmi place puțin să filtrez cafeaua.
și o filtrez fie printr-un filtru de hârtie de la un V60, fie aștept puțin să se depună zațul în ibric și abia după aceea turnăm. Astăzi o să așteptăm un pic, o să așteptăm să se depună puțin zațul, 10 secunde, și după care o să turnăm cu grijă în can și o să savurăm împreună o cafea. Foarte important să nu fierbem cafeaua. Undeva la un 70-80 de grade e mai mult decât suficient. În momentul în care am văzut că deja s-a ridicat caimacul, o luăm puțin de pe foc. O mai punem o dată, încă un picuț. Bun, și acum tradiția spune, sau metoda clasică originală, spune că iei cafeaua de aici și o transferi direct în ceașcă. Ok. Eu prefer să o las un picuț, să se așeze și după aceea să o transfer. Ca în momentul în care transfer, să nu pun foarte mult zaț în ceașcă. Așa. Și transferăm cu grijă. Miroase cafea proaspăt preparată aici atât de bine. Partea faină atunci când ai un ibric de 400 de ml este că nu poți să faci o cafea doar pentru tine, așa că mulțumesc, asta e pentru tine. Fii cu ochii pe noi, pregătim mai multe rețete pentru prepararea cafelei acasă, video cu video. Ca să fii primul care afli, apasă pe butonul de subscribe, ar trebui să fie aici sau îl găsești tu pe unde e ăla roșu. Apeși pe el și ne vedem data viitoare. Ciao!